În sistemul ADF sublimal 79 se pot realiza uși atât secundare cât și rezidențiale, ambele fiind pentru un trafic intens, oferind o izolare termică și fonică deosebită. Ușile pot fi prevăzute cu broaște cu închidere multipunct, asigurând o siguranță ridicată, sau cu broaște automate, asigurând un izolament termic și fonic ridicat. Pot fi prevăzute cu închidere electromagnet contra placă electrică, asigurând o descuiere facilă a ușii, inclusiv cu mânere antipanică pentru ieșiri de siguranță. Ușa poate fi prevăzută cu mâner de inox, atât la interior cât și la exterior, sau mâner vopsit în culoarea tâmpăriei. Ușa poate fi prevăzută inclusiv cu mâner bară. Pot fi echipate cu balamale duble aplicate cu o portanță până în 160 de kg, cu balamale triple aplicate cu o portanță până în 200 de kg sau balamale cilindrice cu o portanță până în 180 de kg. Balamale pot fi inclusiv vopsiteral sau cămăși de inox. Ușa se poate vitra cu panel din aluminiu cu o grosime de 48 de mm, vopsit în culoarea tâmpăriei, inclusiv cu sticlă, dublu vitraj sau triplu vitraj cu grosimi începând de la 28 de mm până la 48 de mm.